regăsit la un episod de Brawl Stars. Astăzi ne jucăm Brawl Stars, dar n-am voie să murim. Dați mare like pentru susținerea voastră și hai să începem. Acum n-avem voie să murim. Asta e, da, problemă. Dacă murim, nu știu ce se întâmplă, dar se întâmplă ceva. Trebuie să nu joc de 5 minute. Uai, cam greu. De ce nu-i cam problemă? Că nu o să pierd, că sunt cel mai bun. Nu chiar cel mai bun, dar ceva știu de pe Brawl Stars, ceva. Mă joc în fiecare zi. În fiecare zi vreau să... Ce mai bun, dar mai sunt alți copii care sunt mai buni. Eu sunt mai bun decât mine. Uai, ușor! Când e vorba de ușor, e ușor. Ușor când nu ceva. Haideți aici. Oh, da! Deja am pau 11. Oaileu. Și cu încă unul dacă mai am de... Uai, foarte ușor, lejer, foarte ușor. Ai picat chit acum câteva minute, să începe clipul. Dați un mare like, scrieți-mi în comentarii. Scrieți în comentarii ce joc mai vreți, dacă mai vreți video sau așa. Mare like din partea voastră. Și rămâneți până la capăt. Și vedeți dacă pierd sau nu pierd. Nu pierd. Uai, ce bine. Ce bine că nu pierd. E foarte bun, sunt foarte bun. Sunt foarte bun. Lejer, foarte ușor. Ușor, foarte ușor. Acum chiar e o problemă. Hai să luăm power ăsta. Nu știu de ce dintotdată totul să-mi pară power sau ceva. O să-mi power-urile din alea, cum se zice. Trebuie să se încarce viața. A, nu. Un și lapi am dat, sau ce sălea. Lejer, foarte bun. Foarte bun. Când e vorba de ceva. Uai, ce greu e, sunt emoționat. Să nu pierd. Sunt emoționat. Da, mă încurajează like-ul vostru. Lejer, dar câteodată era... Bă, da, nici era așa. Bă, n-am ce să fac. Trebuie să dau superul când e gata. Uite, are 2 power, sigur mă bate. Cine mă bate? A zis cineva că mă bate? Eu am zis. Nu chiar poate mă bate, dar m-a bătut ceva. Să am grijă. E foarte ușor, lejer, e foarte ușor, N-am cum să pierde, acum așa. Hai să schimbăm, să mai ne jucăm și pe la altceva. Hai, nu schimbăm, hai să lăsăm aici. Am atâta de muncă la vinul ăsta. Nu am imaginat. Hai să adunăm
10.000 de like-uri, dacă adunăm iară facem un episod cu tot de Minecraft sau de Brawl Stars. Scrieți în comentarii ce vreți. Pe fratele meu e și Brawl Stars și Minecraft, dar Minecraft e ce pe fratele meu Minecraft-ul. Nu se compară cu nimeni. E ușor când dai. Dar problema este că o să dai superul pe mine. Nu știu ce fac acolo. Uai, am murit! Am murit! Uai, trebuie să stau 5 minute! Uai, trebuie să stau 5 minute la locul ăla unde mă pornesc. Uai, ce problemă! Aici trebuie să stau. Asta e. Oaile, degeaba. Degeaba. Dacă nu poți să mă miști, nu poți face nimica. Oaleu, acum pot din nou. E greu un pic. Scuzați-mă că n-am zis că e ușor. E chiar greu când e vorba de greu. Mă, chiar, ceva. Mai știi de data trecută? Nu te pui cu mine! Mai știi ce mi-a făcut data trecută? Nu știu sigur dacă ea. Dar când ai văzut când dai, uite, ăsta dai viață? Când dai pe unul? Foarte tare. Încă 2 vine 6. E ușor. Chiar ușor, da. Bine. Ai fi atent să nu ne bate. Și cu Power 1 poate să ne bate. Dar nu chiar sigur că eu am Power 9. Power 4. E bun, e bun. Băi, lejer, e ușor, e ușor. Imediat câștig. E ușor. Uite, 2. Avem 100 de coin și în ăsta dă boc. Hai, dați un like să vedem ce ne pică, scrieți în comentarii ce ne pică aici. Hai să vedem și... Super! E bine, nu-i rău, nu zic rău. Ceva bine. Hai să mai dăm o tură. Și vă zic blaurile mei când tot joc totodată. Tot că fac video. E lejer. Bro, e foarte ușor. Ui, dacă dau așa, mă mișc mai repede și fur power-urile. Uai, ce ușor, am 8 acum. 8, ualeu, uai. Lejer, că e așa de ușor, bro, e ușor. Uite aici. Scuzați-mă. Wow, nu mă duc pe power ăsta că nu pot. Nu pot să fac. Câștig. Am câștigat, bro. N-am câștigat, dar o să câștig. O să câștig. E lejer. E foarte ușor.
Ușor. Hai să vă... Am de power 6, am de power 11, de power 1, de power 4, de power 1. Uite ce schimb mi-a picat. Postai ceva.